education and learning. Salutare! Ce mai faceți? Astăzi o să facem un nou episod de Baldi Basic. Dar, înainte să intrăm, să apăsăm pe start, vreau să-i mulțumesc la abonații mei care mă susțin, mai ales pe primul loc, Luca Casorian, Chicken Boss, Panteruța și Dani. Vă mulțumesc mult că priviți videoclipurile și mă susțineți. Acum hai să începem episodul și să nu mai lungim așa tare. Vreau să încerc să trec jocul ăsta neapărat. Salut, Boldi! Și în jocul ăsta trebuie să arăt că eu nu sunt prost, care nu știu de loc cum. Acum hai să ne ducem foarte bine. 6 minute. Îi 2. Cum? Îi 8. That's right. Problem 3. 4. Good one. Wow! Acum o să ne dai bănuțul pentru să ne cumpărăm în suc. A shiny quarter. Mersi, domnule. Aici o să fie mai grele. Oh, Crăciun Natal. Problem 1. 0. 0 plus 1. Good one. Problem 2. 5 plus 6. Plus 6 equals 11. great Oh job. my goodness. That's right. Problem Nu e 3. imposibil asta. Ce că nu prea... Bă, nu mai sipa la mine. Stai, mă! Gata, mă, încetează domnul Boldi. Încetează domnul Boldi că îmi sperie abonații de pe videoclip. Boldi. Sper că nu se aude joc mult prea tare. La mine se aude de ce, dar la voi sper că nu tare. Dar sper că nici eu nu răhnesc și nu se aude prea tare pe videoclip. Uite. Ce că trebuie aici că să ne dă seama ce litere sunt aici măzgălite, dar eu asta o să fac în alt episod. E 0. Și asta mă se enervează și vine după mine profesorul cu picioare de bețe și cu mâini de bețe. Dar că nu să vină fetița aia de mie după mine. Încă un bănuțel. Că nu vreau să ne iau, deși pentru că am nevoie să mă ajute mult. Asta o să fie soarta mea, trebuie să fac mai repede rost de farfică. Gata, îmi pași mușidi. M-a ușit profesorul. E normal o farfică care trebuie să-i tai. Yes, boy. Și yes, boy, că am murit și tot vorbesc. Hai să mai încercăm o dată. Uite. Vă mulțumesc că am 24 abonați. Dar al 24-lea abonat s-a dezabonat de la mine, păcat. Și am 23. Ui, te rog să vă dați și să vă abonați și la Luca Sorin. Chicken Boss, care pe YouTube și la Chicken Boss, care pe dânsul îl cheamă Dumitru 960. Vă rog să vă abonați la dânsul. La Panteruța nu mai zic, că el deja are foarte multe abonați. Deja m-a trecut de mult pe mine. Cred că nu e așa prost ca mine. Dar înțeleg și dracu voi mai votați la mine când e Panteruța. Youtuber de ăștia mari, mă, care au 1.000.000 de abonați. Mă, asta mă întreb. Dar mie nu vrei să cred că chiar vă place episoadele mele. Mie nu vrei să cred. Eu credeam că... Nu știu. Nu.
uite, facem matematică, vorbim și ne relaxăm. Să. Plus 0. 6 plus 0. Ce? You're doing fantastic. 0 minus. Și am uitat să termina cânticul. Câinișoare nu mai hungry? Și mă bucur că îmi scrie creier. Profesor! Per an mai 5%. An 5% e rău. No running in the halls. Nu, te rog. 15 seconds. Detention for you. Your parents. Părinții să fiu foarte mândri de mine ca detenție. Nu mai zi așa prostii. Te rog, fetița mea. Du-te, cum o cheamă pe asta? E ultimul meu cuvânt care... Nu! Boldi, stai acolo. Boldi, ești un căcăcios. Boldi, dacă ești un căcăcios, ești un căcăcios. Hai să mai încercăm o rundă. Astăzi mai fac un episod cu Boldi, dacă vouă vă place. Da, și vă fac să faci cu FNAF. Când m-am făcut de mult cu FNAF. Hai mă, că faine să vă chiar nu chiar se consideră FNAF. Dar tot face parte din universul FNAF. Mai trebuie o fată în coridor și tot, dracu. Sper că episodul ăsta nu fie. Nu. Sper că episodul ăsta nu se să formă unul cu ochiul. Deci e că nu mai o fete să care plânge că vreau un butic. Minus 6. Mai nici nu vedeți, am uitat mult pe fezorul. E ok, tot e ok. Trimit o șansă. Minus 3? Minus 3? Minus 5? Gâzi, excelent! Și mai bună moti! Și mai bună moti! Come here and get your prize. A shiny quarter. Asta nu să fiu un episod asta de... Încă vă zic că o fac un pas de episod acum. Și în președinte. Încărcător și el... Nu vrea să se încarce. 3 minus 4. Minus 1. Great job. That's right. Problem 2. 5 plus. Oh. Great job. That's right. Problem 3. Se mă întâmplă. Zero. Nu poți calcula. Asta nu e imposibil. Sunt foarte curios, vreau să-i tai farfcă la aceea. Nu mă interesează. Nu mai știu unde e locul cu farfca, nu. Vezi? Chiar acum. Șosetica? Oh my god! Vine fratele meu! Nu vine să cred! Sau uite, Kaylee! Nu, măi, fratele meu! Privet, fac un episod, ce mai fac fratele meu? Nu sunt degradat, să știți. Cartel roșu. Minus 5. 4. 7 minus 3. Minus 4. Cum adică 7 minus 3 nu e minus